Uită-te în ochii mei, Murgu, și mănâncă mărul ăsta repede. Mănâncă. Sunt aici, sunt aici. Ba, te scăpați, Baros, nu. Aoleu, ai dat în Murgu, mai dai câteva bucăți scruță în viață, te rog frumos, Murgu. Adu-mi. Aoleu, inima. Simt cum fac infart. Murgu, adu-mi Barosul încoace. Doamne, cum mă iocolesc pe nebunii ăștia. Unul are sabie de foc. Ce se întâmplă aici, Doamne ferește-mă. Așa, bun. Fiți atenți aici, Baros. Ăsta e făcut tocmai de bunica mea, care era un fierar pe cinste. Și, aoleu, spinarea. Steroizi, trebuie să băgăm steroizi, Murgule. Am băgat steroizi acum. Simt cum încurge puterea prin vene. Îți spar capul ăla de dobitoc care ești tu, tembel, stai jos, șezi câine, culcat câine, haide, culcat, ce m-a speriat de tine, Murgu, Doamne. Bun, am bătut unul, unde e celălalt, cred că se ascunde și vrea să ne ia pe surprindere, mai trebuie steroizi când bate inima tare.